Bună dimineața de aici din Delhi, iar sunt în Torișcă și astăzi ne îndreptăm către Chandni Chowk, faimosul bazar de aici din Delhi și totodată cea mai dens populată zonă a orașului vechi. Poate nu ați auzit de Chandni Chowk, dar cam tot ce ați văzut negativ despre India din Chandni Chowk provine. De la mâncarea stradală făcută în condiții de igienă suspecte, până la aglomerația și la vacile care merg pe stradă, în Chandni Chowk o să le găsim pe toate, așa că haideți cu mine în locul din Delhi, care garantat ne va oferi un șoc cultural. Și atmosfera de aici, din vechiul oraș Delhi, deja își face simțită prezența. Practic intrăm în epicentrul haosului urban și totodată într-unul dintre locurile unde vedem cu adevărat de ce Delhi este al doilea cel mai dens populat oraș din lume după Dhaka, Bangladesh. Și practic primul lucru care îți sare în ochi sunt cablurile astea și cum e managementul cablurilor pe aici și totodată hamalii care transportă cu bicicletele produsele ce urmează să fie vândute în bazar la Chandni Chowk. Și uitați cum se circulă pe aici, pur și simplu tot este un slalom printre obstacole. Ca să traversezi în India, pui mâna în fața mașinii, pentru că dacă n-ai oprit mașina cu o parte din corpul tău, mașina va trece chit că mai are 1 milimetru. Și tocmai ce am coborât, suntem la intrarea în Chandni Chowk, orașul vechi din Delhi. În față, acolo, avem Jama Masjid, moscheea pe care am vizitat-o anterior, de fapt moscheea pe care am vizitat-o ieri. Și de data asta, pentru că am puțină experiență cu orașul vechi din Delhi, o să vă duc fix pe cele mai aglomerate străzi, fix pe cele mai nebune străzi. Chandni Chowk e renumit pentru că aici se vinde absolut orice, de la nuci de cocos, la haine și la faimosul street food local. Practic, o mare poveste istorică despre piața asta nu pot să vă spun, decât că ea a apărut ca și concept prin secolul XV și a fost creația primei prințese din familia Mughalilor. Pe scurt, femeie fiind și pasionată de shopping, a creat un bazar în forma unei semilune. Și practic, dacă am dat acum puțin zoom pe Google Maps, am vedea că alea principală de aici din Chandni Chowk are forma unei semilune. Totuși, nu mai e cazul chiar atât de pronunțat cum era în secolul XV, pentru că acum, pe lângă semiluna aceea, s-au construit o groază de case de carton, construcții ilegale, bărăci, tarave și forma de semilună nu mai este neapărat păstrată. Dar cam asta este originea bazarului și cam asta este povestea sa. Chiar aici se transportă laptele. În India ceaiul se bea cu lapte și în fiecare dimineață vin băieții ăștia cu lapte în canistrele astea și îl distribuie vânzătorilor de aici, de la gheretele stradale din Delhi. Totuși, laptele nu este cel mai periculos lucru pe care poți să-l încerci stradal pe aici. Laptele în India, dacă este fiert înainte, este surprinzător de safe și ok. Mi-am cumpărat produse lactate, am băut lassi, deci n-am avut treabă. Tot ce e de evitat aici, în general, este carnea, pentru că lanțul frigorific este destul de nerespectat în India. Ca să nu mai spun că nici nu se consumă prea repede, deoarece peste 70% din populație este vegetariană. Așa că, dacă vreți să vă bucurați de mâncare stradală, regula de aur este să vă uitați la surroundings, la locația în care respectivul magazin se află, pentru că dacă locația este curată, probabil și restaurantul va fi curat. Și mai mult decât atât, să evitați cu orice preț carnea, chiar și la restaurante care sunt curate și bune, din cauza faptului că, v-am spus, nu prea se ține cont de lanțul frigorific și nici nu se consumă mereu cât e proaspătă. Aici se pregătește fire pan. Fire pan-ul este o frunză de tutun în care se bagă cardamom, mentă și alte condimente, se dă foc și ți-o bagă în gură. Aș încerca una pe cameră, dar eu așa ceva nu mai bag în gură. Este pe departe cel mai nasol lucru pe care l-am încercat, deci nici nu pot să vă descriu gustul. Deci este teribil, este absolut teribil. Deci probabil dacă ar fi să fac un top al celor mai groaznice mâncăruri pe care le-am încercat, fire pan-ul e pe primul loc. Și nu doar eu zic asta, vorbiți cu orice om care a încercat chestia asta. Acolo sunt floricele folosite în ritualurile hinduse pentru binecuvântări. La intrarea în templele hinduse ți se pun în creștetul capului acele flori sau sunt aduse ca ofrande zeităților.
O altă problemă cu care orașul Delhi se confruntă este cea a persoanelor fără adăpost. Este la momentul de față orașul din India unde cei mai mulți oameni nu au un acoperiș deasupra capului și prin orice district te-ai plimba, prin orice zonă, o să vezi sacii ăștia, o să vezi hainele astea răsfirate peste tot din cauza faptului că oamenii nu pot să își permită să-și cumpere o casă aici. Totuși, am vorbit ieri în videoclipul precedent cu niște localnici și prețurile nu sunt deloc mari, doar că salariile sunt groaznice în comparație cu prețurile. Pe scurt, un apartament în Delhi, exceptând zona de sud sau zona India Gate, unde sunt ambasadele, o să te coste în jurul sumei de 5.000 și 10.000 de dolari să ai un acoperiș asupra capului. Problema apare în momentul în care salariul tău mediu pe economie este de 200 de dolari. Și asta este scenariul fericit în care tu lucrezi într-un loc unde există un salariu. Majoritatea oamenilor de aici muncesc în regim zilier, muncesc cu ziua și vă dați seama că și salariile sunt pe măsură, dacă putem numi salariul comisioanele alea mici de le fac. Dacă călătoriți pe aici, trebuie să aveți foarte mare grijă la apă. Veți vedea aceste standuri care vând apă, să nu care cumva să vă vină vreo idee. Apa în India se vinde cu timbru, se vinde sigilată. Ce vedeți acolo la 2 rupii este apă de la chiuvetă rece. Deci practic plătiți serviciul că beți apă rece, nu serviciul că beți apă purificată. Deci întotdeauna mare atenție cu apa. Uitați-vă în ce hal e situația aici pe stradă. Deci aici pur și simplu nu prea există departament de curățenie, să vă spun așa, deoarece nici nu ai cum să menții curățenia în tot haosul ăsta. Literalmente, am mai văzut oameni care încearcă să măture, dar cam pe aici se termină lucrurile. În față avem un templu janist. Janismul este una dintre cele mai vechi religii din lume. A apărut chiar înainte hinduismului și chiar înaintea budismului. Filozofia janistă se bazează pe teoria karmei. Adică nu trebuie să faci rău și în momentul în care ai o karmă pozitivă, vei scăpa dintr-un lung ciclu de durere și reîncarnare. Janiștii sunt de două tipuri. Există călugări janiști și există janiști practicanți. Diferența între janiștii practicanți și călugării janiști este că janiștii practicanți acceptă faptul că se vor mai reîncarna. Călugării janiști consideră că este destinul lor ca în această viață să scape de reîncarnare. De aceea, călugării janiști trăiesc un trai foarte auster. Nu dețin posesii materiale. Unii dintre ei chiar nu se spală pentru a nu face rău microbilor. Și mai mult decât atât, un alt aspect interesant este că ideea de a nu deține posesii materiale merge atât de departe, încât o parte dintre janiști merg dezbrăcați pe stradă. Oficial am intrat în Chowk Bazar și, după cum v-am spus, e o mare problemă cu cerșetorii și cu oamenii străzii. Lumea doarme pe stradă aici în Delhi și la orice colț de stradă vei găsi persoane care nu au casă și se odihnesc aici. Nici măcar nu mai au energia să cerșească. S-au obișnuit cu statul pe stradă de cât timp stau aici pe stradă. În general o să-i vezi așezați lângă temple janiste sau lângă temple chic, pentru că acolo se oferă mâncare gratuită. Există o gurduara aici în Delhi care hrănește undeva la peste 100.000 de oameni pe zi. Tot aici avem șoferii de rickshe și dacă mergi pe partea cu mașinile, e cel mai bun mod de a avansa prin aglomerația urbană de aici, din Delhi. No, thank you, my brother. De altfel, un alt aspect al vieții din Delhi cu care trebuie să te împaci în momentul în care ai ajuns aici ca turist e cu ce implică un ambuteaj. Pentru că dacă ești într-o rickshaw, cum călătoresc eu de obicei pe aici, pentru că este cel mai convenabil mijloc de transport, te vor înconjura vreo 5-6 cerșetori și vor pune constant mâna pe tine. Nu trebuie să te panichezi, asta e parte din experiență. Trebuie să te înveți să te bucuri de chestia asta. Deși nu știu cum poți să te bucuri de chestia asta, doar că nu se pune că ai fost în India dacă n-ai pățit chestia asta. Asta e adevărata India și, după părerea mea, dacă vrei o experiență în India, stai departe de agențiile de turism. Agențiile de turism o să pur și simplu controleze atât de mult din ce poți să faci și din cât de mult poți să te bucuri de haosul ăsta, încât pur și simplu nu vei mai simți experiența aia autentică. Mă uitam cât de simplu e pentru oamenii care își iau tur, cum vin cu microbuzul, cu aer condiționat, cum nu trebuie să negocieze cu șoferii, cum nu trebuie să se gândească, băi, o idee bună sau nu să intru pe strada asta.
Dar, sincer să vă spun, fix simplitatea asta cam distruge aventura din a călători. Așa că, personal, mereu o să militez pentru varianta mai nebună. Bună ziua! În caz că aveți probleme cu sexul, Young Maker aici în Delhi vă rezolvă. Deci chiar aici avem un centru pentru probleme cu sexul. Nu știu ce probleme cu sexul rezolvă băiatul ăsta, dar eu am încredere într-un indian care spune că rezolvă astfel de probleme. Când vedeți persoanele cu turban, și asta e o misconcepție foarte comună pe care multă lume o face, cei cu turban nu sunt musulmani, cei cu turban sunt sikh. Sikh este o religie care se găsește tot pe aici, prin India, a apărut prin secolul XIV, deci mult mai târziu decât islamul, și ideea cu ea este că un gurdawara, un guru, că de acolo vine termenul de guru, pe care îl tot auzim la televizor, a avut revelația că nu există musulmani, nu există creștini, nu există hinduși, există doar Dumnezeu. Și s-a construit un sistem filozofic care spune că fiecare religie este practic o manifestare culturală a aceleiași divinități și care luptă împotriva discrepanțelor dintre oameni. Chiar cât vă spuneam povestea asta, trecem prin fața unui gurudwara, unui templu sikh, unde ești permis să intri și ești permis să fii hrănit, pentru că pentru asta sunt ei faimoși, pentru faptul că oferă mâncare oamenilor și săracilor în general, doar că nu-și cere nimeni adeverință de venit ca să mănânce aici, oferă mâncare gratis. Vei fi primit în acest templu, indiferent de religia pe care o ai, indiferent de valorile în care crezi, pentru că principiul de bază aici în sikhism este pur și simplu întrajutorarea umană și toată ideea asta de fraternitate globală. Totuși e automat o ideologie care a atras foarte mulți oameni, deoarece este a patra cea mai răspândită religie din lume. Avem sute de milioane de practicanți, cei mai mulți aflându-se în India și în Canada, deoarece diaspora indiană este foarte, foarte pronunțată în Canada. Doar uitați-vă puțin la cablurile astea, deci în ce hal sunt puse. Trebuie să ai grijă să nu dai cu capul în ele atunci când mergi. Situația mai puțin mai complicată, deoarece ăștia își taie cablurile și le lasă să atârne pe înălțimea de indian. Sunt puțin mai înalt așa și mai dau cu capul în ele, trebuie să am grijă. Doar uitați-vă ce-i pe aici, când vine vorba de cabluri. Da, deci după cum v-am spus, managementul cablurilor e dus la extrem pe aici, deci doar uitați-vă. Eu doar îmi imaginez ce se întâmplă dacă e o defecțiune la cablu de internet. Cum îl găsești în tot talmeș-balmeșul ăla de cabluri? Oh, era să mă calce băiatul ăsta. Hai să traversăm și să avem grijă la cabluri. Și cam astea sunt prețurile la street food, deci ca să vă dați seama, 20 de rupii înseamnă a cincea parte dintr-un dolar, deci sub un leu. Să-ți iei o gălușcuță din asta sau ce se mai prepară pe aici. În general, mâncarea stradală în India este foarte, foarte creativă, la modul că nici măcar nu mai este neapărat ceva tradițional. Efectiv, am văzut o omletă în care se punea Coca-Cola. Asta nu are treabă cu mâncarea tradițională indiană, dar sunt foarte multe astfel de creații peste tot. Și, na, lumea e creativă aici pe străzile din Delhi. Uitați o vacă! Mamă, ăsta l-a lovit pe om cu biciul în loc să dea în vacă. Măi, deci nu știu cum să vă descriu. Mâncarea stradală arată foarte neigienic, dar miroase atât de bine încât mă tentează. Chiar mă foarte tentează. Deși aici ai ultimul loc, dat fiind condițiile de igienă, în care ar trebui să mănânci stradal. Uitați și principalii inamici publici de aici, din Delhi. Maimuțele astea care te bat, fură și uitați câte sunt. O gașcă de maimuțe chiar acolo. Merg pe cablurile electrice și sunt la furat. Deci trebuie să ai mare grijă cu ele că sunt foarte periculoase. Ia uitați-le. Umblă în gașcă și dacă nu le dai mâncare te căpăcesc. Uitați cum dau maimuțele la o parte, pentru că maimuțele vin să fure chestii de aici. Un alt lucru interesant, mai ales când trecem pe lângă comunități bengali sau pe lângă musulmani din India,
o să observați barba aceea roșie pe care o avea domnul pe lângă care am trecut. Barba aceea este vopsită cu henna și din cauza faptului că nu este permis să-ți vopsești părul, să-ți vopsești barba, singura chestie care e sună, care e practic acceptată, e să-ți o vopsești cu henna. Așa că lumea și-o vopsește cu henna, de unde, mai ales prin Bangladesh, o să vezi persoane care au barba sau părul roșu. Am decis să o urmez pe prietena mea și să văd unde mă duce. Mă lași să trec, scumpo? Să vedem dacă ne lasă să trecem. Hei, fii cu minte. Da, deci aici tu te dai când trece vaca, dar m-am acomodat cu obiceiul ăsta cultural, să spun așa. Și haideți să intrăm și mai adânc în haosul acestui bazar. Uitați-și pe simpatica asta, pare mai pasionată de motociclete și lumea le tot aduce mâncare, iar aici se pregătesc niște gogoșele sau niște pâinici. Și uitați cât de interesant este procesul când sunt făcute la un fel de țest. De fapt, pe pereții unui butoi. Tactica asta am mai văzut-o și în Uzbekistan. Așa se făcea în Samarkand nanu, doar că nu era un butoi, era un cuptor de lut. Dar tocul lipit pe pereți se făcea. Deci uitați-vă apă cum se transportă. Tocmai am ajuns în zona cu produse hindu. Oh, era să mă curentez. Da, deci trebuie foarte atent când mergi pe aici. Personal îmi place. Uitați, o supă se prepară. Toate cele. Panir. Ador, trăiesc pentru chestia asta. Asta e cel mai bun lucru care s-a inventat. Se numește panir și e un fel de tofu, doar că din lapte și e atât de bun, Doamne, seamănă puțin cu halumiu. Deci de când am venit, nu în India, în Nepal, mănânc zilnic. Gândiți-vă că de 2 săptămâni, în dieta mea, există chestia asta și eu n-am mai mâncat carne, am mâncat doar panir, este incredibil. Haideți să vedem cum putem traversa pe aici. Pentru că să traversezi pe aici e o adevărată provocare. Hai că am luat-o prin spatele ambuteiajului și să vedem ce facem acum. Tot aici avem și mai mult street food. Astea sunt niște gogoșele de ale lor tradiționale, banane. Și simt că ușor, ușor mă pierd prin piața asta, dar nu mă deranjează absolut deloc tot acest haos. Uitați oamenii aici în Delhi, cum stau cu pensul la mână sau cu cleștele, cu patentul, cu un fierăstrău, cu ce meserie știu ei să facă și așteaptă să fie contactați pentru un mic comision. Deci aici pur și simplu o mare parte din lume muncește cu ziua, sunt zilieri. Deci după cum am spus, conceptul ăla de salariu mediu, care oricum e $200, deci nu-i mare lucru, este deloc mediu, nu este accesibil tuturor. Cred că sunt mai mulți oameni care muncesc cu ziua aici decât pe salariu. Uitați-vă doar cum peste tot pe stradă vei găsi persoane care dorm, care sunt agățate de toate băncile și au toate hainele întinse pe borduri. Deci există în continuare o mare problemă cu inechitatea socială aici în India și prețurile, raportat la cei $200 care iau ei pe lună, sunt enorme. Adică să mănânci la un restaurant care nu-i mâncare stradală și e mai apropiat de standardele europene de igienă, să zic că costă în jur de 70-80 de lei. Păi, ai luat 10 mese la un restaurant și ai consumat salariul unui jurist sau unui economist în India. Deci, automat, e o mare, mare problemă când vine vorba de componenta salarială aici. Și dacă $200 e salariul de Delhi, doar vreau să vă imaginați cât o fi salariul de provincie. Și dacă v-a plăcut videoclipul de azi, un like și un subscribe, iar eu și cea mai bună prietena mea vă dorim salutări din New Delhi!